cu noi în mod deschis, va trebui să apelăm și noi la trucurile politice. Mulțumesc, domnul Ivan, un minut. Vreau să mă alătur și eu raportorului și colegilor mei și să subliniez situația dificilă prin care trece Uniunea Europeană, situație pe care nici Consiliul și nici Comisia nu par să o realizeze. Cei 4 ani care au trecut din acest cadru financiar multianual, criza economică și intrarea în vigoare a noului tratat sunt tot atâtea provocări cu care Uniunea Europeană se confruntă. De aceea este evident pentru toată lumea, este clar ca lumina zilei că avem nevoie de o flexibilitate mai mare a bugetului. Prin urmare, eu cred că revizuirea pur tehnică a cadrului financiar multianual, așa cum propune Consiliul, nu este o soluție, nu face decât să amâne reforma de care Uniunea Europeană are nevoie și duce discuții importante de astăzi pentru 1 an sau 2 ani mai târziu. De asemenea, trebuie să avem în minte că acest cadru financiar multianual, această revizuire a cadrului, trebuie să pregătească discuțiile pentru noul cadru financiar multianual, care va intra în vigoare în 2014. Vă mulțumesc. Merci, Monsieur Ivan. La parole est à Monsieur Rübig pour 1 minute 30. Mulțumesc, acum are cuvântul domnul Rubic, 1 minut și jumătate. Damen und Herren. Mulțumesc, doamnă președinte, stimate doamne, stimați domni. Cadrul financiar reprezintă o provocare pe timp de criză. Unde trebuie găsite priorități?